încep așa. Cică odată undeva. Altele spun altfel, iată. Dragi copii, a fost odată. Sau pe fila întâi din carte. Într-o țară de departe. S-au apărut și dintr-o dată. Ci-că a fost un împărat. Dar ce fel de împărat? Lacom, cruci, încruntat. Părul lui brumat ca iarba, Prins în țurțul era barba. mâinile-i ca două cange. Și picioare! Stăpânea în lung și lat, Groaznic, n-am-i împărat. N-am-i împărat. N-am-i împărat. Miau! N-am-i Și dăduse pravilă împăratul Nanilă să înconjoare țara toată cu un zid de piatră lată, soarele să nu răzbată, zise corbul. Nevermore. Soarele să nu răzbată, zise corbul. Oh, niciodată. Și în țara asta în care nu era un pic de soare, sta într-o casă mititică un băiat pe nume Mică. Singur cuc, Sărac lipit. tare mic și necăjit. Dar avea o bogăție, că știa Minunăție! să citească și să scrie. Nu e voie a cânta? Nu e voie a zbura? Nu e voie a zâmbi? Nu e voie a gândi? Cine o râde și-o vorbi, foarte rău o va păți. Vai, ce jale, ce urgie în această împărăție! Pasărea, cum să nu cânte? Glasul, cum să nu se avânte? Și putere în lume nu e gândului căluș să-i puie. Cu aur să se umple sacul. Vai de biet popor săracu! Toți cu mic cu mare să adune dare. Într-un ceas să fie gata. Altfel știți care e plata. Temnița vă înghite de vă împotriviți și o să pieriți în chinuri cumplite. Dau din sărăcia lor. Cum pot sta nepăsător? Nu știu dacă fac năzbâtii și o să îndur pedeapsa bâtii, dar cât sunt de neînsemnat, tot îmbrât de împărat.
20 de ori, de 1000. Ce înseamnă această obrăznicie? Turism! Nici vorbă. Taci! Poate-s niște pitpalaci. Pițigoi sau pitpalac, lasă că le vine hac. Într-un ceas să nu mai fie nicio pasăre în tărie, nici în crâng, nici în tufișuri, nici în alte ascunzișuri. Vai, frumoase zburătoare, cum să stați în închisoare? Soarta voastră mult mă doare. Liniște, să nu ne audă namilă, inimă crudă. Am să fac tot ce-am să pot, din robie să vă scot. Nu cântați, că mă trădați. Te-am prins acum. Te fac pulbere și scrum. Cioară, pițigoi te fac și te fac și pitpalac. Dacă-ți place tot ce zboară, eu te zbor din țara afară. Vai, să-i facem zborul să țină. Vai, Să aibă căderea lină. să-l purtăm cu schimbul, Miau! Să oprim timpul. să strângem fân și puf ca să nu facă buf. Vai, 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 vai. Cip, cirip, cip, cip. Cip, cirip, cip, cip, cip. Cip, cirip, cip, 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 cirip, cip, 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 cip. Cip, cirip, cip, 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 cip. Chip, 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 chip. Chip, chip. Cipici, cipici, ce avem noi aici? Întreabă-l de unde vine. De unde vii, străine? Cum te cheamă, păsărică? Păi, mă cheamă parcă Nică. Vai, ce făptură voinică! E băiat sau e furnică? E deștept, frumos de pică! Are o vorbă compeltică! Nică, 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 nică! Nimeni să nu mai vorbească, adunare păsărească! Tu, codata cea cu moț, care râzi de nu mai poți! Stai o clipă locului, vezi slungul ciocului! Cip! Veți afla, Cip, că acest băiat, Cip, este cel ce m-a salvat. Cip, Cip, din tărâmul întunecat al lui Namil împărat. Oh, Chip. Din robie el ne-a scos, fiind foarte curajos. Oh, Cip, și învățat
și drept și bun, iar acum e în surghiun. Vai! Vai! Mi s-a făcut rușine că am râs puțin de tine. Vai! Vai! Vai, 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 vai! Cip, cirip și cip, cirip, să ne ierți de fel, nu-i chip? Nu m-am supărat deloc. Pot să te sărut din cioc? Păsări, frumoasele mele, încercări mă așteaptă grele până mă întoarce acasă. Dor de țară mă apasă, dar trebuie să fiu în stare ca în ultima încercare de mă întorc biruitor pe Namilă să-l dobor. E prea mic. E prea slăbuț. N-ai putea tu să-l ajuți? Eu? Ce e drept, corbul e înțelept. Tot ce spune are miez. Mă duc să-l atenționez. Corbule! Știi cine sunt eu? Un corb. Asta e clar că nu ești orb. Dar de personalitate auzit ai mai frătate? Cum să nu? Află dar că sunt multicentenar. Și în această calitate știu de toți și știu de toate. Păsul ți-l cunosc prea bine. Și acum, fii atent la mine. Tocmai hăt în munții lunii ce se bat în capete, e o formulă fermecată, după cum vestiră unii. Cine vrea să o capete, trebuie să plece îndată, cale lungă să străbată. Cum să ajung în munții lunii? Nu am mari călăstunii. Stai că până la munți mai va. Deocamdată dumneata trebuie să-ți afli un cal și, în mod paradoxal, mai întâi nu spre înalt, ci spre adânc să faci un salt. Nu mai înțeleg nimica. Ba, mai mult mă apucă frica. Nu cumva în sus de tot trebuie să ajung în not? Multe nu înțelegi, băiete. Să-ți explic, pendelete. Știi ce e o cratiță? Dar o caracatiță e o jivine cu 8 brațe. Gata, gata să te înhațe. Are sute de comori în 80 de ascunzători. Printre ele, cum spun unii, ai să dai de vălul lunii. Încă o treabă, asta e bună. Fără văl n-ajungi la lună. Deci întâi un cal. Pe urmă mă scufund în val să mă lupt, nu să mă spăl,
ca apoi să dau de văl și prin el să fac un salt spre înaltul cel mai înalt, lunii se aduc omagii și să ajung la cifrul magic. Poartă-l bine în buiestru, pe drăguțul cal măiestru. Di, căluț de seamă, di! Și de acum să te ții, că-s pornit pe vitejii. Cip, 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 cip. Cip, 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 cip. Ce nume dai? Păi, știu și eu. Să-i spui vârtej. Ba, paraleu. Ba, am să-i spun pestrițul, știu. Așa-i, că nu e cenușiu. Și să știi, pestrițul are, printre alte daruri rare, și pe acelea de a vorbi, dar nu în fiecare zi. De 3 ori atâta doar își exercită acest har. De 3 ori atâta doar își exercită acest har. De 3 ori. Atâta, știu. Zboruiați că e târziu. Di căluț de seamă, di. Ei de acum să te ții, că-s pornit pe vitejii. Di căluț de seamă, di, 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 di. Clapa, clipa, clipa, clapa, uite așa se joacă apa. Plica, placi, placa, plici, când acolo, când aici. Din galang și lang adânc, ca un clopodin adânc. Fâșii și fâșiași, lângă malul cel golaș. Clapa, clipa, clipa, clapa. Plica, placi, placa, plici. Din galang și lang adânc. Fâșii și fâșiași. Ce frumos! Dar ați uitat de urâtul de împărat. Ce torturi E un scandal. se petrec pe plan local. Ia priviți ce triste ape! E un tărâm de robi și roabe. Ia priviți ce lung convoi cu făpturi de orice soi, care poartă în spinare o povară mult prea mare. Clapa, clipa, clipa, clapa. Plica, placi, placa, plici. Din galang și lang adânc. Fâșii și fâșiași. Clapa, clipa, clipa, clapa. Plica, placi, placa, plici. Placa, plici, placa, plici. Clapa, clipa, clipa, clapa. Plica, placi, placa. Ce priveliște măreață! Tristă e a noastră viață. Caracatiță împărat stăpânește în lung și în lat. Are ochi holbați și șui. Trupul lui e albăstrui. Ciocul aspru, lunguieț și grozav de hrăpăreț. Cu 8 brațe câte are, să tot strângă, să tot care. Are sute de comori în 80 de ascunzători. Vreau să știu atâta. Unde vălul lunii îl ascunde? Nu știu. Poate știe Puștiu. Eu nu știu nimica. Poate știe bunica. Eu ți-aș spune unde este.
dar să nu prindă de veste Caracatiță împărat, că ne omoară imediat. M-ați adus aici, cică unul liniștea mi-o strică, vrând să-mi fure nu știu ce. Nepoftitul, unde e? Ieși, să te vedem la față. Cine ești tu, mogăldeață? Eu, puternic și bogat, să discut ca nemâncat? Eu am sute de comori în 80 de ascunzători. Comoara mea o port cu mine. E sângele ce-mi curge în vine. Pietre scumpe am, grămezi, roșii, galbene și verzi. Eu am păsări, eu am flori în 1000 de culori. Faima mea s-a întins departe. Faima mea e că știu carte. Toți în jur îmi știu de frică. Toți în jur mă strigă Nică. Am să scot din tine toate vorbele tale umflate. Pestrițule, dă-mi ajutor! Știu, vei vorbi doar de 3 ore, dar clipa e mult prea încordată. Vorbește-mi deci întâia dată. Întâi, să nu te temi de apă, doar cine nu se teme scapă. Desfăm apoi cum m-ai făcut și ai să ai sabie și scut. M-am frânt, ăsta individ. Am rămas un invalid. Mi-au secat puterile. Ce mă fac cu averile? Voinicel picat de sus, noi îți mulțumim nespus. Ne-ai scăpat de pacoste, te-am rugat cu dragoste să rămânem împreună. Trebuie să ajung la lună. Valul lunii fermecat ți-l aducem de îndată. Vălul scump e în cutie, dar te vrei util să-ți fie, nu deschide în plină zi, altfel vălul va pieri. Numai când se face seară să deschizi cutia rară. Și atunci, pe întuneric, vălul va sclipi feric. Și 3 ceruri vei străbate. Cum am să le urc pe toate? Cerul întâi e al gâselor, calul te va duce în zbor. Cerul 2 e complicat. Numai păsări îl străbat. Către cerul 3, departe, vălul scump o să te poarte. Pe
căluț de seamă, di. Ei de acum să te ții, că-s pornit pe vitejii. Di căluț de seamă, di. Măi, Pestriț, căluț de dar, hai, te rog, vorbește-mi iar. Văd, ești obosit de drum. Cum să dau de păsări? Cum? Strig odată foarte tare. Ajutați-mi, zburătoare, cum și eu v-am ajutat când cu Nami l-am împărat. Mă cuprinde frica mare. Ajutați-mi, zburătoare, cum și eu v-am ajutat când cu Nami l-am împărat. Pilui, regret nespus, nu putem zbura mai sus. Însă tu să nu te sperii, într-o clipă întuneric, să deschizi cutia în dat și de văl vei fi purtat. Lună, doamnă lună, îți aduc o veste bună. Doamnă lună. Ce mă tot strigi într-una? Nu vezi că nu sunt luna? Miau! Oh, dar ce văd? Nu mă înșel. E chiar vălul. E chiar el. Oh. Cine ești? Băiat viteaz. Nu te uita la mine. Am o pată pe obraz. Nici să cânt nu mai-mi vine. Ah, ce trai mi-e dat anume! Nu mai pot să ies în lume, unde Nami l-a împărat. Soarele mi l-a furat, mi-a ieșit pe obraz o pată. Eu, frumoasa nepătată, colindam pe lac odată, dar când m-au văzut cu pată, lebedele au plecat, nu ferii s-au scufundat. Adio lac, adio pe vecie, adio nuferi adorați, vai mie. Adio, adio, adio. Ce atâta plâns degeaba?
parcă rezolvasem treaba. Vorbe ce te fac să suferi, cu vecie și cu nuferi, cu adio și cu vai. Alte vorbe, lună, n-ai? Adio! Adio! Miau! Te-ai cam supărat, bag seama. Ce să-i faci? Așa e mama. Cine ești? Frumoasă fată. Fata lunii, deocamdată. Peste mine a dat, îmi pare, o năpastă mult mai mare, tot plângând, neîncetat. Ochii înșiși mi-au picat și-au trecut prin vama zării la pământul deșanțării, până la barbăcoții 3. Unul i-a făcut cercei, ochii-mi verzi, ca noua iarbă. Vai, sărmană fată oarbă. Nu te mai gândi la fată, tu gândește-te la pată. Ce lună denaturată! Sunt în ultimul pătrar, tinerii nu au habar ce înseamnă să declin. Dar pierdutele lumini din privirea fetei tale nu-ți măresc măruntajale? În sfârșit, mai am drum lung, trebuie acum să ajung tocmai în munții tăi. Nu vrei să mă ajut să dau de ei? Te voi duce eu, cunosc tot tărâmul pe de rost. Trebuie să aflu cheia, să găsesc formula aceea care îmi va da putere pentru tot ce mi se cere, să fiu demn în gând și în faptă de toți cei care mă așteaptă. Taina voi descoperi eu. Da, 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 plecați. Adio. Dar ceea ce nu știe Nică e că l-așteaptă o fiară mică, nu mai mare decât napul, cățelul care bate capul. El stă în fața munților și pune întrebări de zor. Miau! Și are un ceas deșteptător. La ceasuri fixe, doar atunci poți să-ți fâri mâna printre stânci. Miau! Voi cine sunteți și ce vreți? Nu-s amator de plimbăreți. Eu stau aici, deștept de scapăr și taina munților o apăr. Eu stau aici, cu ochii în patru și dacă îmi vine, încep să latru. Dăm cifrul și am plecat îndată. Ce cerere nerușinată! Mă faci să râd! Ha! Ha! Nu-ți dau nimic. Întâi să conversăm un pic.
Eu te întreb și tu răspunzi. Pe urmă, mai vorbim de munți. Ce vrei să întrebi? De pildă, care e animalul cel mai mare? E brontozaurul. O fi. Dar tu, mă rog, de unde știi? N-ai învățat zoologie? Să nu-mi pui întrebări tu mie. Să-mi spui, ce e aia un ventricol? Păi cinstea mea că ești ridicol. E o parte a inimii, vezi bine, poți să întrebi pe oricine. Și acum când o să mai sune? Ăsta-i secretul meu. Ia spune, cât fac 3 mere cu 5 prune? Opt fructe. Sfinx degenerat, mai ai ceva de întrebat? Eu, de fapt, bat capul pentru că aș dori să stau în centru, nu în pustietatea goală unde mor de plictiseală. M-au pus să stau aici cu toții, și Namilă și barbăcoții, ca nimenea să nu răzbată să ia formula fermecată. Din nou aud de barbăcoți. Ia ceasul, deci, și dacă poți, încearcă grabnic, pe furiș, să intri în munți când sunt deschiși. Când o să sune ceasul iar? Eu, trebuie să-ți spun, nu am habar. Am calculat în chip și fel, dar sună numai când vrea el. Mă uit ca mâță în calendar. Miau! Eu știu citi, dar foarte rar și doar cu litere enorme în caractere câneiforme. Ce tristă este soarta mea. Nu pot citi fără a vedea. Dragoste și libertate. Libertate fără dragoste. Și dragoste fără libertate nu se poate. Doar cu amândouă se naște o lume nouă. Acum pot să mă întorc acasă. Văd că de mine nici nu-i pasă. Libertate fără dragoste. Nu se poate! Nu se poate! Așa-i. Primi vei ochii înapoi. Și apoi noi amândoi, dacă-ți sunt drag, precum ești dragă, vom sta împreună viața întreagă.
ești drag și ține minte. Nu mai plâng de aici înainte și știu că în fiecare zi noi, ochi în ochi, ne vom privi. Problema e cum să mă avânt prin ceruri 3 către pământ. Vezi bine, chiar căzând din soare, o mâță cade în picioare. Dar tu, cu fata în brațe, e grav, că te faci pulbere și praf. Miau! Miau! Nu mai bate capul tu, că te înhați și alta nu. Nică nu-i ca tine o zgaibă. Trebuie curaj să aibă. Te ești drept, te ești viteaz, niciodată n-ai să cazi. Toți de acum o să-ți zică numai Nică fără frică. Căluț de seamă din. Ei de acum să te ții, că-s pornit pe vitejii. Căluț de seamă din. Ce priveliște urâtă! Totul în ea te întărâtă. Numai lucruri de strânsură, fără gust, fără măsură. Nică, ai să-i recunoști, barbăcoții-s răi și proști. Ce mai bâlci, ce lume slută. Parcă văzul nu mă ajută sau mă înșală. Prea-i de tot ce scornești un barbăcot. Îndrumă-mă acuș, animăluț ghiduș. Fiind ghiduș, vă voi fi ghid și drumul am să vi-l deschid. Ce vezi în jur cu atâtea fețe e totul antifrumusețe. Tobe, surle și țimbale, sticle sparte, crătiți goale, bufnete ca din butoi, răgnete și tărăboi. Cred că ați înțeles cu toții. Ne întâlnim cu barbăcoții. Interzic cu străjnicie muzica și poezie. Semnat? Barbăcot 1. Cine încearcă să picteze, mâna să-i se reteze. Semnat? Barbăcot 2. Orice fel de dans sau joc este pedepsit pe loc. Au! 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 A! A! Barbăcot 3. Ce vedeți aici? E orașul Chici. Suntem mândri foarte, foarte. Faimanii s-a dus departe. Vrem să afle toți cei 3 barbăcoți sunt avuți și temuți, dar sunt mai ales drăguți. Ce apare? Mi se pare? Parcă văd ceva călare. Ori îți pare, ori e parcă. Altfel stilul se încarcă. Ce? Mă înveți cum să vorbesc?
dar eu însă te pocnesc. Ori e însă, ori e dar. Dă-te jos de pe măgar. Dă-te jos de pe măgar. Du-te jos de pe măgar. Nu-i măgar, e un cal de preț cum pe aici nu aveți. El de ce are cercei și voi nu? Doar sunteți trei. Oh, chiar așa? Hai, adu-i încoa. Stați ușor, turbaților! Tu ai franjuri, tu paftale, fiecare cu ale sale. Toți cei că vă ating la moacă. Limbajul ăsta e greu să-mi placă. Obraznic ești din ca de afară. Eu scuip pe limba literară. Hai, potolește-te. Cât vrei ca să-mi dai mie acești cercei? Nu-i dau deloc și nici de cum. Chiar de mi-ai dat pe net duium. Atunci să facem un pariu. Ce-i un pariu? Că eu nu știu. Ce-i un pariu? Că eu nu știu. Ce-i un pariu? Că nici eu nu știu. Am zis să facem o prinsoare. Aha! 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 Să punem pe un cântar mai mare, de o parte în talger 2 cercei, pe celălalt să stați voi 3. Deci, într-o parte, noi tu-ți 3. Și cealaltă, 2 cercei. Dacă mai mult veți cântări, eu până la moarte voi sluji. Da, de s-or dovedi mai grei, atunci cerceii sunt ai mei. Îmi place că ești prost ca oaia. Să facem, deci, prinsoarea aia! Acum v-ați lămurit, o spun mereu. Durerea cântărește cel mai greu. Cum ne-a păcălit, parcă ne-am prostit. Noi cei mai deștepți din lume nu înghițim aceste glume. Be, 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 be. Văd din nou ce dar ceresc. Nica al meu, îți mulțumesc. Acum te văd cu adevărat și ești așa cum te-am visat. Și acum, fată frumoasă, timpul e de întors acasă. Ținta e departe, hăt. Cum bat calea îndărăt? A 3-a oară îți vorbesc în dulce graiul omenesc.
dar pentru cea din urmă oară. Voi fi ce-am fost odinioară. Să nu scapi când te dai de-a dura, nici fata, nici învățătura. Pestrițul meu cel credincios, ce m-ai purtat în sus și în jos, părtaș la bine și la greu, te-ai pomeni mereu. Ia Nică drumul către casă, pe o cale cam anevoioasă. Trecut de-a lungul și de-a latul, prin multe încercări băiatul. Acum de bună seamă știe ce-i jale și ce-i bucurie, Și ce e sus și ce e jos, și ce-i urât și ce-i frumos, ce-i potrivit. și ce-i pe dos, Are comor de înțelepciune, și dragostea acea minune care în jurul lumii adie ca cea mai dulce melodie. Hei, namilă, făptură cruntă! Azi, Nică, altfel te înfruntă. Și iată, astăzi sunt în stare să-l izbăvesc pe mândrul soare. Vai, simt, puterea mea se curmă, îmi bate ora, cea din urmă. Băiat fruntat și răzvrătit, pe semne cifrul ai găsit. Cum ai făcut să învingi în toate? Prin dragoste și libertate. Să plecăm și noi. E ora. Deci, vă spunem tuturora, acelora ce cu mic cu mare ne-ați dat și timp și ascultare, un mulțumim. Hai să luăm de la început. Ba nu? Privește-l pe Ghiduș. Ce-i drept? Mi-e gândul la culcuș. Și nu-l uitați la o adică pe al vostru.